îmbrăcați cu minți. E timpul ca adulții să își iasă din minți, să cumpere mașini, haine și bijuterii, telefoane vibratoare și ecrane LCD. Suntem normali, avem doar nevoi speciale, acoperite de sume proporționale, mai mult sau mai puțin legale, fără mișto. Vreau 1000, 1 milion, o tonă de euro. Planul e făcut, sunt gata să-l execut. Nu o să cerșesc, nu mă umilesc, nu-i împrumut. Fără rezidență la penitenciar, fără să mă stilizez un gabor cu creta pe trotuar. Sunt acționar la 10 străzile, îmi apăr și mi-ajut aproapele. Profit de moment și cândva cu alai o să mă duc să servesc cu Mai Tai în Hawaii. Că viața e ca un castel de nisip, știu bine, promis să profit doar un pic. Vreau mult sentiment, vreau să simt că iubesc și în ultima clipă să simt că trăiesc. Să ieși la Bărăcean ca de deștept ce ești și te trezești că n-ai realizat nimic, să îmbătrânești. Te-ai gândit toată viața cum să poată să fie bine, asta când toată bucuria a trecut pe lângă tine. Place să nebunezi când văd o târfă bea să îndresc. Clasa business dornică de sex să nebunezi. Iubesc să fumez un cui ca să mă duc fix la dracu să-i dau și lui. Și muzica să cânte și bani să ai, și ai grijă să îi cheltui până ajungi în rai. Da, ai grijă să îi cheltui până ajungi în rai, că poate Dumnezeu e fiscul și tu trebuie să-i dai. Tu dormi, nu dormi. Dacă știi, frate, să furi, fură tu cum știi. Dacă poți, frate, să bei, atunci tragi tu pentru tot. Dacă ai omorât un om, scapă tu cum poți. Că viața e ca un castel de nisip, știu bine, promis să profit doar un pic. Vreau mult sentiment, vreau să simt că iubesc și în ultima clipă să simt că trăiesc. Pe străzi fără gărzi, pe unde se adună brigăzi, pe unde unii stau drezi, la fel ca berile în lăs. Pe acolo vin ușor mergând către viitor, fără teama că vine o zi când mor. Deci, dacă zici că și tu simți la fel, să nu prețuiești faptul că ești liber. Că cineva ți-a zis cândva că în momentul în viața asta ți mai faci cu mâna ta. E chiar așa, ba chiar mai bine ți-l poți cumpăra dacă ai de retras o sumă care închide banca. Dar dincolo de asta, aici e vorba de onoare, de coloane vertebrale, nu de parale. Așa că, ce e cel mai important sau mai presus? Să-mi trăiesc viața și să ies cu capul sus. Că știu că pot să plec când vreau eu, dar am să plec, cum se zice, când vrea Dumnezeu. Acum cântă. Că viața e ca un castel de nisip, știu bine, promis să